Salve a tutti! Da, surpriză, uite-l, mă așteaptă aici. E frumușel, nu știu de unde a plecat. I-am dat foiță, i-am dat o lamă cu ceva puiet. Hai să-l scuturăm în direct. Asta nu e chiar mic. Ia uite-l. De unde ai plecat, mă? De unde ai plecat? Hai să-i deschid și urdinișul. Ia uite ce a făcut nebunul ăsta aici. Ăsta a vrut el să schimbe lada. Asta este. Hai că las să liniștească și mă duc să mănânc și eu. Arui cu trântori, cu măsa în cur, cu ce a vrut el. Mai dăm o scuturătură. Nu mă întrebați de unde a plecat, că nu știu. O fi plecat din ăla de acolo, ăla cu catul galben. Am pus vreo 7 rame. Acum facă ce-o vrea. Vă salut!